Acum că știu să fac unghii și vă doriți sfaturile mele, haideți să vedem cum a lucrat Elena la un French și care sunt de fapt proporțiile French-ului. French-ul îl facem micuț, subțire pe vârf atunci când avem o unghie scurtă. Când avem niște unghioaie lungi ca acestea, proporția poate să fie de 1:1. Eu am ales proporție de 1:1. La migdală rusească mie îmi plac proporțiile acestea de 4 negativ. O măsură, aceeași măsură pe French. În schimb, la poza pe care o are Elena nu sunt nici unghii scurte până la buricul degetului, dar nu sunt nici unghii exagerat de lungi ca acestea. Și recomandarea mea este French-ul ușor mai gros pentru mărimea pe care tu o ai. Aș merge pe o proporție 1:4. Asta înseamnă că împarți toată lungimea unghiei în 4, 1, 2, 3, 4, o măsură o desenezi cu French și celelalte 3 măsuri le lași libere. Asta recomand eu pentru unghiile mai lunguțe și mie mi s-a părut de fiecare dată că iese French-ul spectaculos. Foarte mare atenție la pila de verificare pe laterală, la degetul mare din poză și inelarul este mult mai lung decât arătătorul. Țineți minte de fiecare dată că aceste 3 unghii, de la cuticulă până la vârf, trebuiesc să fie egale. Nu le măsurăm pe dedesubt, da? Pe mine mă interesează distanța de la cuticulă la vârf. 1, 2, 3 egal, la degetul mic ușor mai mic și la degetul mare ușor lungimea mai mare. De fiecare dată vă arăt acum cum să puneți unghiile, le puneți exact așa în măsura asta, eu așa le măsor, asta îmi dă cea mai multă rapiditate în tehnică de lucru și văd cuticulă la aceeași nivel, vârful la același nivel, pac, pac și am făcut măsurătoarea când sunt la masă cu clienta.